Greetings, ladies and gentlemen, cum s-ar spune pe limba țării de unde provine și această mașină și melodia din intro. Și între acel artist, pe numele său de buletin, Georgios Kyriakos Panayotou, cunoscut mai bine sub numele de George Michael, și acest Land Rover Range Rover, există o legătură. Mai multe, de fapt, pentru că George Michael chiar a deținut câteva modele de Land Rover Range Rover și, în ultimul rând, felul în care a evoluat cariera sa și calitatea actului muzical pe care acesta l-a făcut seamănă foarte mult cu evoluția acestui model. Pentru că oarecum oamenii ăștia au fost contemporani. Sunt născuți oarecum în aceeași perioadă și au evoluat profesional pe parcursul cam acelorași ani. Evident, Land Roverul Range Rover a început totuși mai din timp, fiind un model care acum este aflat la a 5-a generație, dar a fost lansat în 1970. Și primul model al acestei generații a fost și cel mai longeviv, stând în producție undeva la 26 de ani. Revenind puțin la George Michael, dacă ne uităm la cariera lui, a început așa ca un puștan boy band. Colegul său de trupă, Andrew Ridgeley, cu care a făcut acea formație pe nume Wham, făcea niște melodii relativ legere pentru petreceri, cum ar fi Last Christmas I Gave You My Heart și câteva alte șlagăre din astea, să le numim. Însă undeva în perioada anilor 90, contemporan cu momentul în care modelul ăsta a evoluat la fel foarte bine, cariera lui s-a schimbat și a lăsat deoparte frezele alea nebune, a început să se îmbrace foarte mișto, elegant. Este unul din primii artiști care s-a îmbrăcat monocrom, cămașă, sacou, pantalon, la aceeași culoare de negru satinat de obicei, și muzica sa a evoluat excelent. Și din punctul meu de vedere, albumul Freedom 90, cel care conține melodia Freedom pe care am încercat umil să o interpretez în intro, este unul dintre cele mai bune albume și melodia aia transmite ceva. Atât pe parte de clip, conține unele dintre cele mai frumoase femei din perioada anilor 90, structura melodiei este impecabilă, având atât o voce cât și un pian desăvârșite pe fundal, și cam așa este și această mașină. S-a maturizat foarte frumos și de la hainele țărănești, într-un mod admirativ spus, pe care Land Roverul le avea de fapt la începutul carierei sale în 1948, cu modelul Classic Defender, a ajuns să se schimbe într-un soi de sacou și multe alte ținute elegante, pe care le îmbracă de ceva timp și clar o să le îmbrace de acum încolo, indiferent de viitorul lumii auto. Este un model de referință, pentru că dacă stăm să ne gândim, este cel care a dat trendul acestor SUV-uri de lux și toți ceilalți au fost niște copiatori. Dar nu zic în sensul rău, pentru că e bine să ai o diversitate, dar uneori contează cine dă tonul. Și într-un fel, britanicii au atât o rigiditate, cât și o flexibilitate. Adică, dacă stai să te uiți, au aceleași obiceiuri. Ceaiul ăla de la ora 5, vânătoarea, petrecerea timpului în natură, călătoriile, muzica, felul în care fac politică, dezbaterile, felul cum beau, cum se bat la meciurile de fotbal și faptul că sunt un neam de raceri. Au concurat în toate sporturile posibile, și în aer, și pe uscat, și pe apă. Și sunt un neam care necesită, de fapt, merită toată admirația. Și exact așa e și cu mașina asta. Povestea ei începe înainte să existe, pentru că totul a început cu Defenderul, care cumva, pentru că era necesar în perioada de după război, a fost într-un context de fapt foarte interesant, pentru că la terminarea războiului, fabricile de la Solihull din Marea Britanie aveau o capacitate de producție mult mai mare decât cea reală pe care o făceau, adică aveau disponibilitate de a face mult mai multe modele. Firma avea succes la momentul respectiv, Defenderul a fost o mașină care s-a dus și ea pe multe generații și a fost produsă zeci de ani, însă din motive economice, politice, recent a fost oprită producția acesteia. Însă acel model era unul utilitar, spartan, și ei și-au dat seama undeva în perioada anilor 50 că clienții totuși ar prefera și ceva mai confortabil, dar care să aibă totuși aceleași veleități de mașină off-road. Fondatorii companiei au decis însă să facă un model de Rover care să aibă aceste capacități, care, din păcate sau din fericire, nu a ajuns în producție și era foarte apropiat de un concept actual de break. Era o mașină cu 2 uși, dar cu 5 locuri,
având un ampatament destul de lung, de 100 de inci, care era însă doar tracțiune spate. S-a încercat reeditarea acelui model sub forma unei generații a doua, care a ajuns foarte, foarte aproape de a fi în producție. Însă nu s-a întâmplat asta. Și undeva în perioada anilor 60, pe la jumătate, și-au dat seama că mai curând ar adapta pe ideea de Defender Deluxe, ceva de genul. Și așa a apărut conceptul de velar, care era denumit velar pentru a ascunde presei noul model. Velar însemna în limbile spaniolă și latină ideea asta de a ascunde ceva, dar acronimul venea de la V8 Land Rover, adică un Land Rover cu motor V8. Și proiectul a luat naștere în 1970, atunci când a și ieșit prima generație, un SUV cu un soi de alură de brec, un ampatament scurt, 2 uși, dar 5 locuri și cu un sistem de tracțiune integrală permanent, spre deosebire de Defender, care îl avea part-time. Mașina a avut de la bun început niște motorizări V8 și doar o cutie manuală. Și în primii 10 ani n-au fost mari variații și ruperi de rim. Însă s-a întâmplat ceva foarte interesant când au avut ideea de a colabora cu revista Vogue, acel renumit cotidian, să-l numim așa, de modă și de lifestyle, și au făcut o echipare cu numele Vogue, pe care revista l-a luat în primire și a făcut o serie de ședințe foto renumite cu acel model, punându-l pe coperta revistei. Și așa mașina a ajuns să fie cunoscută intens și în America, pentru că de la bun început ei au vrut să concureze cu piața americană, cu modele precum Jeep Wagoneer, de exemplu. Și acolo s-a întâmplat ceva interesant, pentru că au făcut tapițeriile mai calitative, au avut ornamente diferite de celelalte modele, au primit și o cutie automată și la un moment dat au primit și casetă de transfer cu 2 trepte, în timp ce inițial era doar un 4x4 permanent simplu. Chestia asta s-a mai întâmplat și în viitorul acestui model. Și după 1982, în momentul în care firma a fost separată de Jaguar și de Triumph, fiind deținută de grupul Leyland și constituindu-se ca parte separată, ca Land Rover, entitate de sine stătătoare, au început investițiile masive și până în 1994, când a apărut al doilea model, au fost foarte multe modificări. În fiecare an se schimba câte o tapiserie, mai erau ceva reglaje pe la motor, mașina practic diferea de la un an la altul, dar esența ei era păstrată și undeva spre finalul carierei s-au gândit că ar fi bine să facă și un model cu 4 uși. Inițial această dezvoltare în 4 uși a fost făcută de către un producător numit Monteverdi, care se afla în Elveția, dacă mi-aduc bine aminte, însă acea variantă era una mai frumoasă decât cea la care s-a gândit Land Rover, care era destul de urâtă din punctul tuturor de vedere. Și a ajuns să fie produsă. Pentru ultimii ani s-a putut cumpăra și cu 4 uși, însă la origine, așa cum am menționat, ea a avut doar 2 uși, a avut o alură destul de slim și pe urmă a primit și un ampatament mai mare de aproximativ 108 inci, dacă mi-aduc bine aminte. Și în 94 a apărut proiectul Pegasus P38A, care era denumit după camera tehnică unde aveau loc toate discuțiile de dezvoltare a acelei mașini. Iar de acolo, cred că povestea se complică în ideea în care piața se schimbase, doleanțele clienților erau mult mai intense, modelul a primit suspensie pneumatică cu control electronic, care putea să dea o înălțime diferită mașinii. Chestia aia nu s-a schimbat, toate modelele de la acela până în prezent au acel sistem evident evoluat în multe feluri. Toate au fost 4x4 cu sistem permanent și, în general, au avut casete cu reductor. Motorul V8 a fost dus până la 3,9 litri și poate cea de-a doua generație care a avut și un facelift n-a fost neapărat la fel de arătoasă ca prima. Și cred că actualul Range Rover, așa cum îl cunoaștem noi ca format, pentru că el nu s-a schimbat foarte mult. Dacă aduci acei fondatori ai companiei din anii 50 și teleportezi în prezent, cu siguranță vor recunoaște această mașină și fără sigle. Nu s-a schimbat foarte mult la aspect și asta este cel mai interesant, pentru că se păstrează tradiția, umblându-se însă masiv la nuanțe și suma nuanțelor face ca produsul care arată oarecum la fel să fie total diferit. Și probabil ceea ce cunoaștem noi ca Land Rover, Range Rover modern, este cel care a apărut în 2002. Acel model însă era făcut în colaborare cu BMW, conținea foarte multă electronică și tehnică de la BMW-urile E39, dar exact în timp ce a fost lansat în producție, BMW a vândut către Ford divizia Land Rover și acolo a fost o trecere de la BMW la partea de Ford și primii 2 ani de existență mașina a avut o casetă de transfer făcută de New Venture Gear și cu motoare de origine BMW pentru partea de benzină, iar după
acei 2 ani, au trecut pe modele finanțate de către Ford, ce foloseau niște motoare diesel de origine PSA Ford și benzinele făcute de către Jaguar Land Rover, dar cu banii lui Ford, pe care le-am mai povestit eu în trecut la prezentarea acelui model Jaguar S-Type recent. Și de acolo, practic, modelul nu s-a schimbat foarte mult până în prezent, a tot crescut în capacități cilindrice și puteri, oferea motoare V6 diesel, V8 diesel, un V8 benzină și aspirat natural și cu compresor în diverse cilindre și ajunsese la un moment dat să aibă până la 510 cai. Modelele diesel plecau de pe la 250 până pe la vreo 313 cai și au fost toate echipate cu niște cutii ZF8HP, ZF6HP și în general cu un sistem foarte potent de tracțiune integrală ce presupunea o casetă de transfer centrală cu diferențial Torsen pentru modelele care nu aveau reductor și cu diferențial cu pinioane cu control electronic de blocare prin un ambreiaj multidisc în cazul celor care aveau reductor și pentru modelele puternice și opțional pentru toate celelalte un diferențial blocabil electronic pe puntea spate și suspensie pneumatică cu 2 brațe pe spate, 2 brațe pe față. Însă, odată cu apariția modelului L405, care a fost undeva prin 2012 ca an, mașina a mai fost cizelată. Parcă i s-au redus dimensiunile optic, dar a fost mărită. Motoarele au fost și ele reproiectate pentru că s-a trecut deja pe tutela lui Tata Motors, care a preluat de la Ford această afacere, din nou niște chestii complicate în timp. Și în prezent, acest model, care a fost prezentat acum 6 luni, undeva prin octombrie 2021, s-a ajuns ca să fie numit model 2022. Fiind a 5-a generație, L460, care nuanțează foarte mult ceea ce a fost înainte. Schimbă însă și radical anumite chestiuni. Mașina vine cu o varietate foarte mare de configurații tehnice și mai ales pe partea de configurații ale interiorului. Mașina aceasta mi-a fost oferită de către cei de la Jaguar Land Rover Țiriac Auto, adică reprezentanța. Și le mulțumesc cu această ocazie pentru că e un model pe care chiar îmi doream să-l prezint. Am făcut niște poze statice mai de mult când am fost la lansare, însă acolo a fost un eveniment de prim contact și n-am putut să mă apropii la fel de mult ca mașină, însă acum cred că i-am descoperit misterele și încerc să vi le transmit și vouă. Această mașină poate fi configurată începând cu un preț de aproximativ 125.000 de euro. Dacă însă iei cele mai mari motorizări și cu cele mai complexe opționale, poți să ajungi să dai pe ea și vreo 330.000 de euro. Adică vă dați seama câtă gamă de prețuri este în ea, e greu să găsești 2 modele identice. Din punct de vedere tehnic, motorizări sunt vreo 8 variante ale unor 3 sau 4 motorizări fizice, adică ai motorizările mild hybrid benzină de 360 și 400 de cai, numite P360 și P400. Ele conțin un compresor electric și o turbină mecanică twin scroll, un alternator generator și o baterie pe 48 de volți și împreună dezvoltă aceste puteri. Dar fizic motorul este identic. Pe urmă există o motorizare plug-in hybrid care va fi lansată cât de curând, ce poate avea 440 sau aproximativ 510 cai, ce folosește același motor, care apropo este un 6 în linie numit Ingenium, 3 litri, care nu mai are acel compresor electric pentru că trece pe o configurație plug-in hybrid. Rămâne doar cu turbina twin scroll și capătă un motor electric de vreo 143 de cai în transmisia ZF8HP ce înlocuiește convertizorul și împreună au 2 grade de putere, o baterie de vreo 38 de kWh brut și 31 util, ceea ce dă o autonomie pe electric de peste 100 de km și o putere sporită evident care vine la pachet cu acea greutate suplimentară a bateriei. Iar pentru diesel există de asemenea 3 modele pe piața europeană și americană și alte 3 pentru piețele care nu necesită norme restricționare de poluare. Adică ele se numesc D250, D300 și D350 și conțin un motor Ingenium de 6 cilindri 3 litri, care are 2 turbine, însă unele sunt cu geometrie fixă, altele cu variabilă și în variantele puternice au doar turbine cu geometrie variabilă. Acele motorizări sunt mild hybrid pentru America și Europa și fără mild hybrid pentru restul lumii, cel puțin asta conform comunicatelor Land Rover, dar probabil voi nu o să vedeți un asemenea model și nici eu, pentru că nu se vor vinde și nici nu se vor importa aici. Iar vârful de gamă este un V8 de 4,4 litri, de origine BMW, este motorul N63, un twin turbo ce dezvoltă 530 de cai și vreo 750 de Nm, care poate să miște sufrageria asta de aproape 3 tone, până la 100 cu vreo 4,4 secunde, dar mai important sunt timpii de după și este o motorizare minunată. Au luat-o pentru că 5 litriul
aspirat și cel cu compresor pe care îl foloseau, acela finanțat de către Ford, cred că nu mai poate împlini foarte ușor normele de poluare stricte Euro 6D. Și atunci era mai simplu să iau un motor deja existent, care este montat pe o serie de mașini, a fost deja montat pe multe alte mașini și variante sedan și sportive, inclusiv pe BMW-uri de origine M, și asta înseamnă că a fost testată suficient cât să fie considerată o motorizare aptă. Aici este un model care costă aproximativ 154.000 de euro, configurația P400 și este long wheelbase cu 7 locuri. Și aici vine în plan și o nouă organizare a echipărilor și a dotărilor interioare. Înainte erau foarte multe echipări, acum au rămas cumva mai puține. Range Rover, SE, HS, Launch Edition, autobiografii și SV-urile, care sunt și cele mai puternice și bine echipate. Ai variante short wheelbase sau long wheelbase și, în mod normal, ele vor avea 5 locuri. La long wheelbase vei putea opta pentru 5 locuri cu o cotieră individuală ce poate coborî electric și poate să asigure niște funcții de confort pentru fotoliile din spate, reglaje, masaje, ventilații, chestii de genul ăsta și ai, evident, mai mult loc decât într-una standard. Sau poți să ai 5 locuri standard sau poți să ai 7, cum are acesta, fiind cea mai mare configurație interioară, adică Range Rover-ul de familie de lux, să-l numim așa. Și pentru cine chiar vrea ceva special, poate lua modelul long wheelbase cu acele scaune individuale în spate, cu fotoliile acelea de tip suite, care au în zona centrală o consolă nedetașabilă, ce conține o masă electrică ce se ridică motorizat, suportul de pahar de asemenea este motorizat, ai un frigider foarte adânc între scaune care are tot așa comandă electrică, orice ține de acele elemente se controlează electronic. Pentru scaunele individuale, dar nu cele de tip suite, există și un sistem infotainment disponibil cu ecrane de aproximativ 11 inch în spate, iar pentru cele suite, care sunt un fel de first class, au ecrane de 13 inch, cu o modularitate foarte bună și o să vedeți la interior la ce mă refer, prin faptul că au simplificat foarte mult atât în față cât și în spate, comenzile pentru perdeluțe, pentru geamuri, pentru climatizare, totul este mult mai ușor de folosit și deși ai multe funcții care sunt pe ecran, pentru că acesta oferă feedback haptic, vei simți când apeși în zona lui și atunci se simte ca un buton fizic. În față, de asemenea, în standard, scaunele au 20 de reglaje, iar memoriile au fost integrate în butoanele de reglaj și pentru cei care vor ceva în plus, poate să-și ia scaunele individuale care au 24 de reglaje, funcție de ventilație, încălzire, masaj cu tot felul de programe undeva la 24 și acele reglaje suplimentare pot fi accesate doar în zona meniului. Dar pentru că ai memoriile setate, mașina oricum va ține minte toate aceste chestiuni. Display-ul central are 13,1 inch, cel de bord de asemenea este generos și are probabil cel mai ușor de configurat sistem complex dintre toate, pentru că are o serie de ecrane care pot fi mutate în tot felul de direcții, o să vă arăt din nou la partea asta de interior. Și alte chestiuni interesante sunt pe partea de configurare piele, de exemplu. Poți să alegi un material sintetic poliuretan care seamănă foarte bine cu pielea, dar pe care, sincer, cred că românii nu-l vor înțelege, pentru că noi vrem materialele alea bune să și fie reale, nu simulări. Și atunci poți să alegi tot felul de tipuri de piele și ce mi se pare interesant e că ai tot felul de pachete care poate să-ți extindă calitatea ornamentelor, a pielii de pe scaune și mai ales poți să alegi 2 tonuri diferite de culoare. Un maron chis în partea din față sau un negru și în spate poți să ai piele crem pentru scaune, complet separat unele față de celelalte. În standard vine cu climatizare pe 3 zone, dar evident că toate aceste modele mai bine echipate o să aibă climă pe 4 zone și legat de sistemul audio, este un Meridian care are și Active Noise Cancellation. În opțional vin și cu niște tetiere active cu boxe care pot să dea niște contrafrecvențe ce anulează complet sunetul exterior. E foarte silențioasă mașina și am putut să o probez pe diverse drumuri. Și, nu în ultimul rând, partea tehnică de transmisie este una interesantă. Suspensia este pneumatică pe toate cele 4 corțuri. În premieră vine cu bare antiruliu active în standard și vine și cu direcție pe puntea spate, care la viteze mici cotește în contra roților din față, iar la viteze mai mari în aceeași direcție, ca să simuleze o mașină mai scurtă la viteză, mai lungă, care poate să negocieze virajele mai bine. Iar pentru parcări, spatele se va degaja și el, roțile mișcându-se invers. Din bănuielile mele, mașina nu mai are în caseta de transfer un diferențial, așa cum se întâmpla cu celelalte modele, care aveau Torsen la fără reductor și un bevel gear differential la cele cu reductor. Erau niște casete care se numeau Magna DD295.
Pentru că acest model poate deconecta complet puntea față și asta pe mine mă duce cu gândul la un sistem în care cardanul este trimis către spate, către un diferențial cu plăcuțe, cu alunecare limitată și cu vectorizare de cuplu din frâne și când este necesar, cuplează un pachet de ambreiaje multidisc care trimite rotație și la cardanul față. Deci ai o proporție de 0-100 în ambele direcții ca procent pentru repartiția de cuplu. Însă este o casetă care conține în standard reductor și care are aceste bare antiruluri deconectabile pentru modurile de off-road și se poate articula suspensia mult mai mult. Cam asta ar fi în linii mari partea asta de tehnică a mașinii. Este făcută pe platforma asta MLA, care vine cu îmbunătățiri în sensul în care este mai rigidă, conține niște inele din astea structurale trecute în caroserie, și are 80% din componente făcute din aluminiu. Pentru că mașina oricum este una grea, având foarte multe opționale, e clar că nu vei vedea o configurație sub 2,4 tone. Majoritatea chiar depășesc 2,5 tone, iar cele mai grele cred că se apropie de 2,7. Dar chiar și așa poți să tractezi 3 tone jumate, ai posibilitatea de a merge pe tot felul de drumuri. Anvelopele sunt de la 21 la 23 de inci, culorile sunt vreo 33 la număr și sunt făcute pe grupe, unele ajung să coste până pe la 12.000 de euro, fiind niște culori individuale și multe alte detalii de nuanță pe care vă invit să le regăsiți în configurator, pentru că acolo vei vedea câte chestii poți face și nu poți să faci o mașină full option pentru că sunt tot felul de fire alternative de culoare. Poate unuia îi place negru, poate unuia îi place roșu. De asemenea, la faruri poți să alegi două tipuri de faruri, ambele adaptive, dar doar unele au un sistem de asistență digital, iar mașina poate folosi informațiile de la satelit pentru a adapta rigiditatea suspensiei și funcționarea farurilor și a sistemelor de siguranță în funcție de ceea ce urmează pe drum în față, toate fiind integrate în acest sistem numit PV Pro. Destul cu creionarea acestei mașini, cel mai important pentru mine a fost că i-am spus povestea și felul cum a evoluat ca mașină. Și este o mașină care, mai pe românește spus, putea lux, într-un sens cât se poate de admirativ și orice ai putea spune despre Range Rover, mai puțin că nu este o mașină elegantă. De-a lungul timpului, pentru că au fost tot timpul niște mașini scumpe și le-au permis tot felul de oameni și nu contează cine este la volan. Eu personal am văzut experiențe foarte interesante, în sensul în care, într-o zi, cu un model anterior, am văzut pe cineva care a reparat o pană, dar a reparat-o cu mare stil. Era îmbrăcat cu pantofi Oxford, cu un costum minunat și a pus niște prosoape ca să nu se murdărească și singur a folosit coarba, a schimbat roata și era o imagine pur britanică. N-am văzut niciodată așa ceva și mi-a plăcut că omul ăla, deși avea niște haine de schimb, pentru că le-am văzut în spate în portbagaj, a ales să-și schimbe roata într-o parcare de mall cu stil. Evident, putea să dea un telefon și să vină o platformă și să rezolve chestia asta, dar dacă omul se pricepea, de ce nu? Așa că, din punctul meu de vedere, este o mașină care merită toată lauda pentru eleganța ei. Evident că, fiind atât de complexă, se vor strica. S-au stricat și înainte. Au avut tot felul de probleme, dar cei care sunt clienți țintă pentru asemenea mașini caută altceva. Ei nu caută un preț mic, nu caută chestiuni din astea care să țină neapărat de performanță unilaterală. Nu o să fie o mașină care o să fie scoasă de toți în off-road sau pe circuit, însă ea poate să facă multe chestiuni și este vorba de nuanțe. Lumea vrea să și le configureze, vrea să aibă un etalon social. Pentru asta este clasa premium, care nu se măsoară în cifre exacte, se măsoară în senzații și percepții. E vorba de cum vrei să fii văzut sau cum vezi tu acele lucruri. Asta este cel puțin opinia mea. Nu trebuie să fie și a voastră, dar cred că așa trebuie pusă mașina în context. Hai să deschidem capota să vedem ce se află pe aici. Am mai avut în vizită acest motor pe un Jaguar F-Pace și să vă arăt interiorul ăsta foarte complex și să facem o probă interesantă de drum pe partea de consumuri, pentru că pe cât de mare e și putere de 400 de cai cât are, mie mi se pare că cel puțin în oraș scoate niște consumuri decente pe care uneori n-am putut să le scot cu motorizări de 1 litru și 3 cilindri. Configurația asta se numește P400, Petrol 400, adică 400 de cai benzină. Este un motor Ingenium L6, adică 6 litri în linie, de 3 litri, ce dezvoltă pe această configurație 400 de cai și 550 de Nm. Pe cea mai slabă are undeva în jur de 360 și parcă vreo 500 de Nm și pe configurațiile plug-in hybrid scapă de acea turbină electrică și e mărită puterea totală a sistemului prin aportul acelui motor electric. Toată seria asta Ingenium este configurată modular, adică și benzinele și dieselurile împart componente comune și mai ales combustibili între ei, adică motoarele diesel între ele și motoarele benzină între ele împart exact aceleași componente.
pistoane, bujii, injectoare, supape și așa mai departe și sunt centrate în jurul unei camere de combustie de aproximativ 500 de centimetri cubi cu alezaj mic și cursă lungă. Under square, sub pătrat, cum se numește, adică au 83 cu 92, ceva de genul. Și sunt niște motoare modulare, 3, 4 și 6 cilindri, care pot fi configurate cu turbine twin scroll pentru cele benzină plus ajutorul unui compresor electric pe aceste motoare mari, iar la diesel sunt două turbine care au diverse tipuri de geometrii în funcție de puterile motoarelor. Iar această configurație este una pe care am mai prezentat-o pe un Jaguar F-Pace, are exact aceleași cifre de putere, însă softul este probabil calibrat diferit, având în vedere diferența de greutate și a faptului că această mașină e gândită totuși să facă și off-road. Atunci sistemul de răcire e diferit și creionarea, să zic așa, a softului, a livrării puterii diferă. Motorul este integral construit din aluminiu, atât baie, bloc, chiulasă și partea superioară și conține un sistem de distribuție ce se află în spate. Sunt 3 lanțuri, unul mic pentru pompa de ulei cu debit variabil, un lanț median care mișcă un pinion aflat undeva la zona de mijloc a motorului și de la acel pinion pleacă al 3-lea lanț ce mișcă cei 2 arbori cu came, care se rotesc în același sens. Și aici apar niște chestii suplimentare. Arborele cu came de evacuare, care se află pe partea asta, are distribuție variabilă electrohidraulică cu solenoid din acela plasat direct în pinion în spate, iar arborele cu came de admisie, aflat pe partea aceasta, nu acționează direct supapele printr-un set de came, ci camele sale presează niște pistoane care stochează acea presiune hidraulică în niște acumulatori, unde se află niște solenoizi electrici, care în funcție de starea lor de operare, pornit, oprit în diverse măsuri, pot să trimită acea presiune hidraulică către un piston din capătul supapei. Acest sistem se numește Uni-Air și a fost dezvoltat de către Fiat Powertrain Technologies împreună cu Magneti Marelli undeva prin anii 90 și a fost vândut ca patent către firma Schaeffler, care acum produce acel sistem și îl vinde înapoi către Fiat și către Jaguar Land Rover sub nume diferite. Multi-Air se numește în cazul grupului Fiat Chrysler și Uni-Air în cazul lui Jaguar Land Rover. Însă sunt niște diferențe majore între sisteme pentru că Fiat Chrysler, Stellantis mai exact, nu dorește folosirea unui arbore cu came dedicat pentru partea de admisie și are un singur arbore care acționează direct supapele de evacuare și indirect niște pistoane hidraulice care, prin modulul acela de solenoizi, acționează supapele de admisie. În cazul lui Jaguar Land Rover sunt 2 arbori cu came dedicați, care amândoi au distribuție variabilă electrohidraulică în capul arborelui, dar pe partea de admisie este sistemul acesta care, în esență, elimină necesitatea unei clapete de accelerație. Ea există acolo pentru un uz secundar și pentru a crea un soi de vacuum în admisie ca să fie trase înapoi gazele de Carter și partea de vapori din rezervor, însă în realitate tu când apeși accelerația, prin acei solenoizi controlezi cât de adânc se duc supapele de admisie. Relantiu înseamnă undeva la 0,2 mm deschidere supapă, 6500 de rotații înseamnă aproximativ 1 cm deschidere de supapă și în felul acesta nu ai vacuum natural în admisie. Ar fi fost necesar o pompă de vacuum pentru frâne, însă această mașină folosește un sistem integrat de frânare care pare a fi fabricat de către Bosch, însă la origine s-ar putea să stea totuși cu sistemul Continental MKC1, care este și primul ce a apărut în piață odată cu lansarea modelelor Giulia și Stelvio. Revenind la motor, ce mai are interesant este faptul că are chiulasa integrată în galeria de evacuare integrată în chiulasă, are o turbină twin scroll care este Mitsubishi dacă este twin scroll normal și Borg-Warner dacă sunt turbinele de diesel. Deci avem o turbină Mitsubishi twin scroll cu wastegate electric și în completare un compresor electric Borg-Warner pe 48 de volți care este alimentat de bateria pe litiu-ion de 48 de volți care este încărcată de de alternatorul generator care are și funcția de start-stop și recuperează energia și încarcă acea baterie și alimentează electrica mașinii printr-un convertor ce coboară tensiunea la 12 volți și reîntoarce curentul de 48 de volți în acest compresor electric. Și practic la turații mici, acel compresor umple golul de putere al turbinei, care poate fi făcută mai mare ca să funcționeze în putere la turații înalte și să livreze toți cei 400 de cai. Deci practic motorul acesta la blană
funcționează pur termic. Acel compresor este parcat, să spun așa, în acel moment și de aceea sunt două trasee alternative. Aerul intră prin acest traseu, se duce în turbină și turbina comprimă, bagă în intercoolerul acesta care și răcește aerul printr-un circuit termic separat și îl bagă în galeria de admisie și suplimentar, prin acest scot de aici, compresorul electric participă și el cu un flux suplimentar de aer care este răcit și care ajunge tot în admisie. Galeria de evacuare fiind integrată, presupune că este și răcită și are un management termic mai bun, iar în zona de admisie este o galerie de plastic ce conține tot felul de senzori de presiune și rampa de injectoare care este plasată în zona chiulasei, însă e setată central aici, nu are treabă cu galeria. Și se poate vedea, dacă se dea această protecție la o parte, filtru de ulei, senzor de poziție pentru arborii cu came și pentru sistemele acelea hidraulice, rampa comună cu cele 6 injectoare, care este alimentată de o pompă de înalte, ce este antrenată de unul din arborii cu came, pompă clasică cu piston. Motorul de asemenea are centrul arborelui cotit defazat de centrul pistoanelor, astfel încât pistonul fiind la punctul mort superior, deja arborele a parcurs câteva grade de rotație, iar în partea de curea de accesorii avem alternator, compresor de aer condiționat și o pompă de apă cu un control electronic, adică are un fel de obturator care poate opri traseul de antigel și există și un circuit secundar de răcire pentru intercoolerul din admisie, toate însă folosind un singur vas de expansiune și au niște supape de sens pentru toată treaba asta pe aici, iar în rest motorul e relativ convențional. Mercedes, de exemplu, are o configurație similară, dar a ales să pună compresor de aer electric, să nu folosească deloc curea de accesorii, pompa de apă de asemenea este electrică, iar starterul generator nu mai e pe această curea, ci este integrat în transmisie. Probabil o să urmeze și asta în viitor la aceste modele ca să mai scadă din complexitate. Și ce e interesant că, deși un motor 6 în linie, are două casete cu filtre de aer și un rezonator, ele unindu-se în această conductă, în partea asta de aici. Mie personal îmi place sunetul acestui motor, chiar dacă are și filtrul de particule, nu se aude la fel de sălbatic ca în afara Europei, dar are 6 cilindri, e perfect echilibrat, are un litraj optim, nefiind nici prea mic, nici prea mare, este și mild hybrid, deci impozitul este redus cu până la 95%, are aportul acelui compresor electric care nivelează clar curba de cuplu a motorului, este silențios, e rafinat în operare și are niște consumuri corecte pentru o asemenea mașină, o să vedem în partea de test drive. Aici putem vedea turelele amortizoarelor, unde se află acele amortizoare pneumatice, care au însă și niște amortizoare interioare făcute de către cei de la Bilstein, care au control electronic atât pe înălțime cât și pe duritate, pe amortizare. Barele antiruliu active care sunt trecute pe sub motor și care se pot deconecta în off-road, suspensie de tip dublu braț, adică avem o basculă superioară în partea aceasta, care este prinsă și se vede aici, și în zona inferioară două bascule separate, dintre care una e de ghidaj și cealaltă conține prinderea de la amortizor, iar în premieră pe puntea spate sunt 5 brațe, nu mai sunt sistemele acelea dublu braț plus încă un braț suplimentar de rigidizare, așa cum se întâmpla pe modelele vechi. Adică este o arhitectură nouă. În completare, toate modelele vin cu o cutie ZF 8HP, variantele plug-in hybrid au altă etajare a treptelor de viteză, iar celelalte, fie benzină, fie diesel, mild hybrid sau nu, au exact aceleași trepte de viteză ca etajare, însă le diferă rapoartele din diferențiale. Caseta aia de transfer conține un dispozitiv de cuplaj multidisc, care poate să facă mașina să fie cu 4x4 blocat permanent, 4x4 deschis, tracțiune spate, are și reductor, plus diferența asta de înălțime de la suspensie dă mașinii o versatilitate foarte mare. Destul cu partea asta tehnică, cred că cel mai frumos ce ține de această mașină este interiorul, așa că hai să-l vedem. E o mașină cu prezență impunătoare, mie personal îmi place cum arată mai mult pe culori deschise, mai ales în zona interiorului. Ideea e să-i găsești un soi de contrast, că așa dacă o faci pe toată monocrom, uneori parcă nu îi se evidențiază foarte bine calitățile. Și au lucrat foarte mult la exterior, deși seamănă mult cu ceea ce era înainte, ca să reducă coeficientul de frecare. Aceste mânere de la uși se retrag automat și niciun element nu e protuberant, să spun așa, nu are niciun fel de dungă în exterior, adică rezistența
Aerul nu întâmpină rezistență în momentul în care trece peste caroserie. Stopurile sunt din ore desenate și apare ceva interesant. Pentru America, astea sunt și semnalizări și blinkă-ne mai intens în momentul în care pui semnalul. Pentru Europa, semnalele sunt situate aici și nu-ți dai seama unde sunt decât în momentul în care ele se aprind. Dacă deschizi portbagajul, vei vedea destul de multă modularitate pe aici. Există clasicul haion din două bucăți care se deschide motorizat. Ca să închizi segmentul de jos separat, apeși butonul acela, dacă apeși butonul de sus, se vor închide ambele. Oblonul portbagajului poate fi plasat în partea din spate, însă l-am mutat aici ca să pot să arăt și locurile individuale spate. Mașina având 7 locuri, ele se configurează de la această parte de aici. Dacă, de exemplu, apeși acest buton, se vor plia toate scaunele și o să obții o suprafață de încărcare, un volum, de fapt, de probabil 2800 de litri, ceva de genul. Se poate vedea că încape o vitrină frigorifică aici fără probleme. Și în momentul în care ridici scaunele de aici, de la aceste clape, ele revin și pot fi setate individual. E clar că trebuie motorizare pe astea, că nu o să stea nimeni să facă treaba asta cu mâna. Și în momentul în care apeși clapa secundară, se deschid locurile din spate. Normal, portbagajul are în jur de 800 de litri dacă ai rândul 2 de scaune pliat. Însă, cum acesta nu este pliat, aici o să vezi un disponibil de vreo 300 de litri aproximativ, nu foarte mult. Și mai este ceva interesant aici, un soi de organizator care poate fi deschis odată așa și blocat. Aici are un elastic care poate fi însă dozat. De exemplu, aici poți să pui ceva spații, chestii de depozitare. Prin apăsarea acestor cleme îl închizi la loc. Poți să-l deschizi și invers, trăgând de clemele astea pe aici, exact același mecanism. Și dacă tragi de această clapă de aici și încă o dată, vei găsi un spațiu suplimentar de depozitare în partea din spate. Versiunile cu 5 locuri au niște scaune suplimentare aici, care se pot pune cu tot cu niște perne, ca să stai cu spatele invers, și haionul are o serie suplimentară de lumini și boxe, care pot fi controlate cu ajutorul unei aplicații, ca să faci un picnic melodic, cum se spune, iar acest haion duce undeva în jur de 100 de kilograme. Cam asta ar fi în linii mari prezentarea de aici, închiderea ceva de genul. Silențios și rapid. Mânerele se pot escamota electric, însă acționarea lor este mecanică, ceea ce tind să prefer. Iar accesul în spate este unul destul de facil, având în vedere că ai butoane pentru partea asta de aici. Întâi o să arăt aceste locuri, pentru că în partea din spate, acolo, dacă stai să te gândești, e loc mai mult pentru niște copii, nu o să stea neapărat niște adulți foarte confortabil. Am pornit motorul ca să pot să arăt toate aceste funcții. Din partea aceasta se pot vedea memoriile și reglajul pentru scaunele din spate, care au multiple direcții pentru că pot fi setate să meargă în tot felul de zone și de fapt ia să arăt eu mai bine de acum toată partea asta din spate. Cam așa arată aceste locuri și escamotarea se poate face complet electric, se poate vedea cum scaunul se duce cu totul în față și ai acces către zona de aici. Dar clar, pentru un adult nu e una foarte, foarte mare, pentru că nu te lasă acest spătar să stai foarte bine, însă la cât loc e în față, se poate deplasa spătarul măcar 5 cm ca să poți să stai ok. Eu la 1,90 totuși nu sunt cel mai bun reper pentru asta. Îmi place faptul că există posibilitatea de a regla electric spătarele acestea și ele se pot duce cu totul în față ca să poți să ieși. Aici ai prize USB Type-C, încălzire în aceste scaune individuale pe câte 3 trepte, ventilații, boxe și iluminare în partea aceasta din spate de aici. Și accesul e destul de facil, exceptând partea asta de la picior, care e destul de greu de ocolit când ai labele mai mari. Cam atât loc este în partea din spate, cu banchetele date cât de în spate și cât de pe spate posibil, adică stai ca la televizor în fața canapelei, iar în zona aceasta se întâmplă niște lucruri interesante. Pe lângă faptul că memoriile sunt integrate în zona selectoarelor, ai tot felul de comenzi suplimentare atașate aici. De exemplu, de la acest buton poți să controlezi simultan geamurile, adică dacă vrei, poți să le deschizi pe ambele. Se poate vedea că ele coboară. Menționez faptul că sunt geamuri vitrate duble,
Deci se ridică simultan. Dacă mai tragi o dată de clapă, se ridică și perdeluțele simultan, care în momentul în care ajung în capete, la fel ca și geamurile, încetinesc. Singurul neajuns al acestor perdeluțe este că dacă mergi fără muzică, pentru că în mașină este extrem de liniște, se chițăie ceva undeva în zona lor, dar foarte discret, numai că fiind super liniște, auzi toate acele zgomote. Și e interesant că de la această clapă poți, de exemplu, să comuți geamul pasagerului de pe partea cealaltă. Și nu neapărat al tău, deci au simplificat comenzile în acest fel. De la acest buton poți să controlezi perdeluța de la tavan, care, apropo, tavan poate fi opționalizat sub forma unei sticle continue fără deschidere sau cum este acesta cu trapă care se deschide, și luminile de interior de asemenea pot fi deschise din această parte. Climatizarea are funcțiile acestea de auto cu traseu reglabil pentru toate cele două direcții din spate și ceva interesant, la fel ca în față, este că acest selector poate fi apăsat pentru a regla ventilația în scaune sau încălzirea în scaune, fiecare pe câte 3 trepte. Pe urmă, dacă tragi, ai zona de viteză ventilator. Și dacă mai tragi încă o dată, ai funcția de manual, auto sau manual. Când împingi încă o dată, reglezi temperatura. Totul cu un singur controller fizic. Este o integrare excelentă din punctul meu de vedere. În partea asta o priză de 230 de volți și porturi USB Type-C individuale. În zona centrală, de asemenea, o cotieră care are un buton metalic pentru suportul de pahare și încă un buton metalic pentru un spațiu de depozitare. Aici poți să ai opțional, pentru variantele cu 5 locuri, o cotieră care se deschide electric și este mult mai generoasă decât aceasta și conține un ecran cu care poți face tot felul de reglaje suplimentare pentru scaune, care conțin și reglaje mai multe decât acestea și tot felul de funcții de masaj. Iar cele scaune sunt alea care au o consolă centrală completă cu o masă electrică, suport de pahare electric, un frigider în locul acestei console și suplimentar niște funcții de masaj și reglaje până la 24 de reglaje, iar acel scaun poate fi dat în față, la fel ca și acesta. Ai comanda asta din față de la șofer și poți să reușești să stai cu picioarele întinse, pentru că placa aceasta coboară, îți susține picioarele și acolo este și încălzită împreună cu zona fețelor de uși, cotierele atât față cât și spate și cu zona centrală, toate astea fiind încălzite. Cam asta este în zona de spate, cel puțin pentru această mașină, care are configurația long wheelbase 7 locuri, deci nu avea cum să aibă toate acele fotolii, pentru că pur și simplu nu ar fi încăput. Suplimentar poți să mai cobori spatele de la niște butoane din portbagaj ca să încarci mai ușor și de asemenea poți să pui un cârlig cu acționare electrică. În partea din față, același tip de reglaje simplu cu maneta de deschidere. Menționez că de la anul vor fi disponibile pentru comandă mașini care au ușile complet electrice și pot fi deschise la atingerea unui buton, pe lângă funcția de soft close pe care o are și această mașină. Materialele sunt moi, capitonaj pe interior, piele inclusiv pe zona asta exterioară, la fel se întâmplă și în spate, unde avem capitonaj, spațiu destul de amplu de depozitare, iar aceste ornamente sunt din lemn real, aluminiu și pot fi configurate în tot felul de culori și materiale. Mai multe tipuri de piele și materiale pentru fațetele astea de ușă. Asta chiar este o piele naturală, conform unui pachet cu care este echipată mașina. Sistemul audio Meridian are suplimentar niște tetiere active ce pot avea boxe și anulare de zgomot exterior. Acesta este sistemul Meridian simplu, fără boxele din tetiere, dar are funcția de Active Noise Cancellation. După cum se poate vedea, scaunul nu are niciun fel de reglaje pentru că ele se află pe ușă și poate singurul lucru al acestei platforme care restricționează puțin volumul interior este faptul că are o podea dublă. Pentru că la anul va apărea un model complet electric și chiar modelele plug-in hybrid au bateriile situate în podea și nu în zona portbagajului, deci nu suferă modificări în acest sens. Scaunele ușor de reglat de la aceste zone, cu tot cu memorii, iar în partea asta de bord, pe lângă faptul că este cusut în piele, având un pachet SV de piele extins cu două tonuri diferite, ornamentele de asemenea pot fi configurate și ai niște butoane. Butonul de sus deschide acest torpedou, unde se află și un port USB, de fapt o brichetă, priză de 12 volți și este și capitonat, iar acesta deschide torpedoul inferior, de asemenea și el
capitonat. Foarte discret acest bord, navigația fiind plasată jos, dar nu prea jos, nici prea sus, nu intervine în câmpul vizual. Iar aici putem vedea același tip de controlere, unde reglezi aici temperatura, la apăsare vei regla ventilația sau încălzirea în scaune și la tragere, încă o dată, intri pe zona de ventilație, care poate fi setată manual sau poți să tragi încă o dată și te duci pe funcție de auto. Și ai și butoane de setare pentru auto de aici, direcții, dezaburiri, parbriz electric și ai suplimentar un buton pe care dacă îl apeși, îți deschide un meniu suplimentar pentru scaune. Și aici, de exemplu, poți să faci mai multe chestii. Să te joci cu ventilația și încălzirea, poți să oprești sau să pornești individual șezutul sau spătarul, atât pentru șofer cât și pentru pasager. Poți să faci reglaje. Dacă dai click pe aceste elemente, folosești aceste valori ca să poți să miști tetiera în 4 direcții. Lombarul de asemenea e foarte sugestiv făcut pentru că îți arată cum se deformează pe aceste direcții, se umflă, se relaxează. Partea asta laterală poate fi umflată sau desumflată, șezutul de asemenea poate fi extins și îți lasă la bază pe ușă comenzile necesare pentru chestiile basic. Poți să faci chestia asta evident și pentru pasager, exact aceleași reglaje, și ai suplimentar posibilitatea de a rabata electric toate scaunele, tetierele lor pentru a regla strict scaunul șoferului. Scaunul la distanță este acesta de pasager care se poate plia și cred că am acoperit acest subiect, inclusiv pe rândul 2 poți să faci aceste reglaje. Dar evident acolo nu ai disponibile toate aceste chestiuni. Aici poți maxim să pornești ventilațiile și încălzirile, pentru că nu sunt astea echipate cu altceva. Cam asta ar fi subiectul scaunelor. În zona centrală putem vedea un suport de telefon cu încărcare și amplificare de semnal. Aici în continuare un spațiu de depozitare capitonat și un port USB. Finisaj de lemn, închidere lentă evident. Modulul de control pentru sistem audio, butonul de pornire motor, schimbătorul, selectorul pentru modurile de condus și off-road. Dacă îl apeși este lăsat pe automat. Ai butonul pentru selectorul de low range și asistentul de coborâre în pantă, care poate să dozeze până la 18 km pe oră coborârea lentă a mașinii. Dacă însă apeși acest buton, ai o grămadă de moduri care pot fi selectate prin rotație și la rândul lor sunt configurabile. Aici de asemenea ai o placă ce se închide, suport de pahare, dacă îl tragi peste cap aici ai dita mai spațiu de depozitare cu port USB Type-A și USB Type-C, iar această cotieră are o dotare interesantă și anume un răcitor pe 2 trepte care chiar coboară temperatura la 5 grade, este frigider real, nu vreo glumă și este sigur conectat cumva la refrigerantul mașinii și se poate vedea că are aceste butoane. Cam atât cu partea asta de pasager, hai să vedem și la șofer. Și de fapt până să ies aș putea să mai arăt partea superioară care conține 2 parasolare ce pot fi scoase și deschise individual, la fel cum regăseam pe SUV-uri mai vechi. O oglindă cu capacitate generoasă. În partea aceasta este o oglindă care poate fi heliomată simplă sau poate avea un ecran de unde poți face și reglaje de poziție și luminozitate, buton pentru reglajul oblonului și pentru deschiderea mecanică, electromecanică a trapei. Chestie care se întâmplă evident la apăsarea acestui buton. Și ce mai îmi place este zona aceasta de mânere, care arată precum la un geamantan din acela vechi și se simt foarte plăcut la atingere. Funcția de soft close, care funcționează foarte silențios. Auzi însă motoarele mânerelor și trebuie să ai grijă să nu te sperii, pentru că în momentul când pleci de pe loc și ele se retrag, sună ca și cum ai trece cu mașina prin niște crăci și pare că se zgârie, dar nu are nicio legătură. Aici comenzi suplimentare, de exemplu ai buton pentru a coborî mașina ca să poți să ieși ușor, reglezi nivelul de înălțime, blocarea geamurilor, selectarea oglinzilor, aceleași memorii și 4 contacte individuale. Îmi place că n-au lăsat un buton și cu tot felul de alte butoane ca să trimiți comanda pentru geamuri individual, cum este la Volkswagen ID3, și au lăsat 4 butoane individuale. În partea aceasta este butonul pentru portbagaj, ornament de lemn, volan reglabil electric cu memorie automată de asemenea. Bingă-ne că e ușa deschisă și motorul pornit. Și aici putem vedea
bordul în toată splendoarea lui, au muncit mult la acest ecran pentru că l-au lăsat minimal, fără foarte multe butoane, dar cu aceeași complexitate a funcționărilor. Îmi place în mod special faptul că au elemente metalice pe capetele manetelor și arată foarte premium, așa, inclusiv butoanele acestea, și dacă ne uităm am și o finisare polișată pe acest exterior. Iar comenzile pe volan sunt destul de simple. De la acest modul controlezi bordul, de la acesta pilotul automat. Și undeva pe exterior aici există un țâmburuș care poate să-ți regleze înălțimea și adâncimea volanului și dacă îl rotești spre tine, trece în poziția de auto ca să aibă funcție de acces ușor când intri și ieși din mașină. Bordul iarăși merită lăudat, pentru că dacă stăm să ne uităm la detaliile lui, sunt foarte multe, însă parcă prezentate într-un stil simplificat și cred că ar trebui ca unii producători să ia notițe de la Land Rover pentru partea asta. Deci, putem avea, de exemplu, aceste ceasuri clasice și în momentul în care miști de săgeți ai o serie de informații suplimentare, melodii, hartă, un panou gol, asistența șoferului și un sistem care îți arată gradul de blocare al casetei centrale și a diferențialului spate, plus nivel de înălțime pentru acele perne. Și se poate vedea chestia asta în partea din față de aici, că e ușor de dozat. Iar în momentul în care comuți tipul ecranelor, poți, de exemplu, să faci un afișaj care să fie puțin mai simplist. Adică să ai, de exemplu, așa. Și evident că aici, în momentul în care intri pe partea asta de reglaje, ai posibilitate de reglare a panoului stânga, tot așa cu săgeți, toate cele sus-jos, o grămadă de informații, și dacă te duci în selector poți să dai panou info dreapta. Din nou vreo 4 tipuri de setare și în partea aceasta. Iar la dispunerea afișajului mai poți de asemenea să faci o hartă care poate fi făcută full screen și se vede minunat, poate să aibă și imagine vedere din satelit, iar în momentul în care te duci pe opțiunea de dispunere afișaj cu ceasuri, vei vedea un ecran care mie îmi place mai mult pentru că are aspectul acesta clasic analog. Deci eu zic că e destul de cuprinzător. În partea de sus este și un head-up display care se vede destul de puțin cu ochelari polarizați, dar el cuprinde evident setări suplimentare care pot fi făcute și în această parte. Tot ce ține de bord are un reglaj suplimentar în partea aceasta de centru de aici și aici poți, de exemplu, să ai 3 tipuri de computere de bord care sunt resetabile de la butonul din stânga de pe manetă și ai de asemenea setări de mașină care pot fi făcute de aici. Și ce mai îmi place este că pe lângă afișajul acesta central, poate tu vrei, de exemplu, să ai afișat aici, nu știu, hartă sau altceva. Și atunci, în zona de jos, ai o serie de informații care țin de computerul de bord. Poate vrei să-ți afișeze viteza medie, distanța rulată sau consumul. Și asta înseamnă că este un sistem versatil din punctul meu de vedere. Iar ecranul central are ceva foarte interesant și anume că în momentul în care îl apeși tare, are un feedback haptic, vibrează și se simte ca și cum ai atinge un buton. Ai aici grupate toate aplicațiile mașinii, navigație, setările alea de scaun pe care vi le-am arătat mai devreme și n-ai buton de back tot timpul, deci trebuie să revii în acest stil. Ai, de exemplu, camerele de marșarier și 360 care luminează foarte bine. Acum, fiind neoanele aprinse, ele pulsează pe cameră și ai și posibilitate de rotație 3D. În momentul în care, de exemplu, selectezi marșarierul, îți arată o grafică excelentă, vezi și mortarul din acele cărămizi, mi se pare super detaliată partea aceasta. Și suplimentar ai, de exemplu, setări pentru modul dinamic, unde poți să setezi tot felul de parametri, cronometru, accelerometre, chestii de genul ăsta, dacă chiar te interesează. Și ce mai este interesant e că la climatizare ai reglajele pentru față și pentru spate, poți să setezi și unghiul gurilor de aerisire motorizat și suplimentar ai un
sistem care îți arată puritatea aerului și îți arată curățarea și ionizare de particule, eliminarea de CO2 și astea funcționează prin electrificare, adică undeva în bord există un modul care aplică o tensiune foarte înaltă pe aerul venit și cumva descompune aceste particule și îți arată cât ai în exterior, cât ai în interior și da, cred că chestia asta cumva cam acoperă sistemul ăsta, de prezentarea lui mă refer. Ai și diagrama pentru sistemele astea de tracțiune integrală, care este de asemenea foarte cuprinzătoare și pe măsură ce conduci, vezi în diverse grade cum se blochează caseta de transfer și diferențialul și pe aceste gradații cât cuplu primește fiecare roată în parte. Și aici poți să vezi și înălțimea de lucru a suspensiei. Are o funcție prin care îți permite să mergi cu mașina până în 80 de centimetri înălțime de apă, adâncime de fapt, și are o funcție care detectează acea apă automat și o și monitorizează, dar nu o să fac chestia asta evident. Ai tot felul de informații suplimentare care sunt explicate aici și poți să și configurezi modurile de condus, pentru că aici uitați-vă câte sunt. Ai mod dinamic, mod eco, modul confort, ai pietriș cu zăpadă, noroi, nisip, pietre, imersia asta în apă și un mod configurabil, de unde poți să activezi și funcția asta pentru partea de selector-reductor. Aici, de exemplu, apare diferențiale, blocare centru și blocare centru și spate. Deci nu-mi dau seama, nu scrie nicăieri ce tip de diferențial este, dar ori este un diferențial central cu pinioane care are însă și un ambreiaj de control și încă un ambreiaj care decuplează cardanul față și cumva ele funcționează atât separat cât și împreună pentru a obține efectul adorit, ori este un dispozitiv de cuplaj cu ambreiaj fără diferențial central. Aici la fel poți să setezi tot felul de chestiuni de tracțiune care sunt foarte, foarte detaliate și ți-a probabil ore între să setezi mașina pe deplin. Mai ai un indicator care îți arată dimensiunile vehiculului, unghiurile de degajare și de atac, asta fiind o versiune long wheelbase are 5,25 metri, aia standard are cam 5,05, iar ampatamentul e 3,2, la cea standard este 3. Și aici ai și sistem de parcare automată, care identifică automat locurile de parcare atât pentru intrat cât și pentru ieșit. Cu ajutorul unei aplicații poți să setezi locul, cobori din mașină și ea va parca singură, dar trebuie să stai la o depărtare nu mai mare de 4 metri ca mașina să poată să facă acele manevre singură. Și cred că asta arată cu totul acest sistem. Ce îmi place la el este că are aceste tabulaturi și poți să-l configurezi, iar navigația este una care arată excelent. Este ca un calculator de casă la detaliul acela atât de bine este, se vede atât 2D cât și 3D cu orientare către nord, are o grămadă de setări suplimentare unde poți de exemplu să intri să vezi și chestiuni care țin de luminozitate, feedback-ul ăsta haptic, setări din hartă din satelit care se poate face din partea aceasta de aici, exact ca la o mașină premium cum ar trebui să aibă până la urmă. Așa că hai la drum să vedem cum se simte, ce consumuri scoate. Încă un detaliu minor, dacă de exemplu dai scaunul foarte în față, e bine că nu se duce atât de în față încât să obtureze oglinda șoferului, dar uitați-vă cât loc capeți în spate. Deci chiar dacă nu e o configurație cu fotolii individuale, totuși au lăsat opțiunea de a putea să te deplasezi în confort. Gândiți-vă că se mai întâmplă. Ești cu cineva în mașină căruia este rău și configurația va permite folosirea locului în acest fel. Și automat vei putea să pui persoana aia în spate să se relaxeze. Altceva, iarăși interesant, este că la ușile electrice poți face închiderea folosind pedala de frână. Destul cu detaliile, hai să facem tura de condus. Mă bucur nespus că mașina are soft close și trebuie doar să apropii ușile, auzi acele motorașe. Am uitat să arăt faptul că are cotierele acelea clasice cu robinet, care sunt oarecum inutile, sunt puse aici mai mult așa de design. E bine însă că poți să le pliezi cu totul în spate și este puțin spus scaun. Acestea sunt niște fotolii, pentru că stai foarte confortabil în ele. La o apăsare de buton, sistemul Mild Hybrid își face simțită prezența imediat, în sensul în care nu simți prezența unui demaror clasic convențional, care să facă cumva mașina să se simtă tremurat în momentul în care pornește. Mi se par foarte
intuitive comenzile astea de reglaj pentru climatizare și cred că e o mașină foarte versatilă prin faptul că e gândită. Dita mai barca la 5,2 metri întoarce, nu chiar în loc, între 10 și 11 metri raza de bracaj, dar foarte, foarte ușor de întors și te ajută și la partea asta, camerele. Servodirecția extrem de ușoară, suspensia asta fiind pe perne, efectiv puf mașina, deci nu simți niciun fel de lentoare, nu știu, șocuri, e așa ca un ecou magic cu covor, acum s-au auzit acele mânere motorizate și per total mașina este extrem de reglabilă, configurabilă, dar trebuie să-ți găsești niște setări. E bine că au minimalizat totul, deci n-ai 7000 de butoane, dacă vrei să meargă ea full auto, apeși butonul ăsta și face singură treaba, dar îți lasă totuși posibilitatea de a regla suplimentar și chestiuni din acestea de teren. Interesant să vezi pe aplicația asta 4x4 gradația asta de repartizare a cuplului. Acum noi suntem pe un drum cu pietriș, acum pe unul cu asfalt și diferența de nuanță sonoră între ele este niciuna. Pentru că mașina este extrem de bine antifonată, auzi absolut orice muscă, țânțar, de-aia dacă va avea greier cândva, va fi foarte enervantă, pentru că vei auzi toate acele chestiuni. Și îmi place că are mod sport pentru cutie sau mod drive normal, ridici frumos butonul, ai mod confort, mod eco sau mod dinamic, acolo în care poți să ții cutia în drive sau în sport. Mașina se lasă, se întărește și motorul capătă un sunet foarte frumos pe care îmi propun să-l las să vorbească de la sine. De fapt încă nu, că mai urmează un viraj strâns și nu pot să mă înfic foarte tare în el, respectiv acesta. Și cred că s-au întâmplat multe lucruri pe aici. Din nou, aici e o zonă cu gropi. Mașina nu o simte chiar dacă suspensia este pe sport. Și ăsta fiind un drum închis accesului public, nu este reglementat, aici pot să merg cât de tare vreau. Și chiar o să fac această treabă. Cu măsură, evident, pentru că se mai plimbă lumea, mai sunt cicliști, știu drumul, nu fac chestii nesăbuite. Am mai filmat aici o mașină cu vreo 160 de cai peste asta, cam așa. Un V8 din tabăra nemțească și cunosc drumul, știu ce îi poate pielea. Am ales să o iau pe aici pentru că este o zonă foarte aglomerată pe DN1 acum și eu am timp limită de a lăsa mașina. În exact 12 minute trebuie să las mașina înapoi, așa că probabil ăsta va fi test drive-ul. Mi se pare că e o mașină foarte așezată pentru volumul și greutatea ei, dar asta înseamnă niște limite, adică contează foarte mult anvelopele la această mașină, pentru că are aproape 3 tone când este încărcată, poate chiar să și depășească. Ce mai îmi place la ea? Existența padelelor metalice, care au un click foarte consistent și de asemenea îți poziționează motorul într-o plajă de turație optimă pentru demaraje. Și ideea este că anvelopele vor fi limita, deoarece la această mașină greutatea asta nu îi va permite să stea extrem de bine pe viraje, se va vărsa cu totul. Adică e sigură, stă bine, dar trebuie să înțelegi că e o mașină cu limite. Este totuși un SUV gândit pentru confort, nu pentru circuit. Există alte mașini care pot să facă genul ăsta de acrobații pe circuit, cum ar fi de exemplu un Porsche Cayenne, care e luxos, dar e orientat și performanță, având niște configurații cum ar fi un V8 plus sistemul acela hibrid electric. Până la urmă și mașina asta are un V8 și poate fi super dinamică, dar oricum o dai. Greutatea este inamicul performanței dinamice. N-ai cum să o ascunzi. Dar nici nu trebuie să fie. E o mașină în care vrei să mergi în confort, îmbrăcat frumos, chit că asta înseamnă business sau casual. Poți să mergi și în chiloținea, nu contează, se și întâmplă chestia asta, am și văzut. Dar, din nou, problema este a oamenilor, nu a mașinii. Oamenii care au gândit mașina asta, în schimb, s-au gândit la scenariile clasice. Adică oameni cu bani care își permit această mașină, care nu întreabă cât costă o revizie, nu chestionează anumite probleme de fiabilitate, care din păcate au fost. Marca are un istoric oarecum nefast cu treburile astea și eu sincer o pun pe seama faptului că a schimbat patronajul de foarte multe ori. Adică dacă era același format de patronaj 40-50 de ani, nu ar fi fost aceste probleme, dar a trecut de la Rover,
la BMW, după aia la Ford, acum la Tata, vă dați seama, și la voi la serviciu, când vine un șef nou, vrea să se afirme, schimbă toate reglementările, schimbă fluxurile, nu mai lucrezi cu plăcere, până te adaptezi. Alteori le iese bine din prima, dar de multe ori fluxurile astea schimbate provoacă o anxietate și de multe ori se revine la ceea ce a fost în momentul în care se schimbă directorul și cumva fiabilitatea este senzația pe care o simți tu ca angajat. Câteodată lucrurile nu merg, dar nu-i cumva vina produsului în sine, ci e un context mai amplu economic. Nu știu, cam așa fac eu această paralelă. Legat de consumurile mașinii, nu că ar conta, dar totuși trebuie menționate. În oraș eu am reușit să scot un aproximativ 10-6 cel mai puțin, 12-6 ca medie consistentă. Am plecat din Otopeni, de la Land Rover Jaguar și după aia m-am dus la Studio Grivița, care este pe calea Griviței, doar că am luat-o pe o rută mai lungă până în zona centrală a orașului. Și de acolo, mergând, am ajuns cam cu 12,2. Însă, la întoarcere am prins mai aglomerat să stau mult bară la bară, am avut cam 14,8. Dacă însă stai mult, consistent pe loc, aer condiționat, motorul ăsta nu se poate să stea permanent oprit, aici l-ar fi ajutat un aer condiționat electric, poți să vezi și cifre de 18. Dar e perfect normal la o mașină care are aproape 3 tone și 400 de cai. L-am mers din ăsta de DN1 liniștit, cam 8,1. Dacă însă mărești pasul și treci de 100-110, o să fie cam 9,2. Iar pe autostradă, slabe șanse să scoți fix 10 în cap decât dacă e un pic în coborâre. În mod normal o să aibă cam 11,6, 12,2 în intervalul ăsta. Și dacă o conduci pe Germania cum se merge, 14-15, dar, repet, cumva variațiile motorului sunt destul de mici pe partea asta de consum și mi se pare o motorizare echilibrată, atât fizic, prin faptul că are 6 cilindri și are suficientă putere. Nici nu ai mai slab de atât, pentru că toate sunt 6 cilindri, toate sunt 3 litri, cred că sunt benzină sau diesel și dacă vrei ceva mai condimentat așa, ai V8-ul de 4,4 litri și 530 de cai, care clar e un plus dinamic, dar n-ai nevoie de puterea aia. Aia e doar așa ca să te dai mare la cafea sau să faci depășiri și launch controluri pe care să le filmezi, să le arăți prietenilor. Dar mașina asta, așa cum e, are suficientă putere și esența ei nu este sprintul. Ea trebuie să aibă un motor suficient de potent pentru a putea să facă deplasările și depășirile în siguranță. Dar esența ei este confortul. Este un covor magic, e o mașină atât de silențioasă încât zici că stai în casă și auzi vântul care bate afară când este ploaie seara. Cam ăla e nivelul de liniște din ea. Adică va fi complicat cu greierii când vor apărea. Că o să apară, la toate mașinile apar, dar cel puțin așa cum e ea fabricată, calitatea asamblării este ireproșabilă. Singurul lucru la care aș fi atent sunt corțurile abrupte, cum ar fi cel de la această cotieră, unde cineva aici a folosit ceva, un inel a atins și a zgâriat pielea, adică se vor koji elementele acestea de la volan, de la cotiere, anumite zone ale mânerelor. Deci dacă ai tapiserie deschisă, detailing anual, trebuie hidratată pielea asta ca să-și păstreze proprietățile. Părerea mea e că după 10 ani acest interior o să aibă nevoie de o mentenanță și este piele semi-anilină, în schimb, și mă gândesc că va rezista destul de bine în comparație cu alte tipuri. Dar reper pentru durabilitate în timp, pentru mine rămâne pielea de pe Lexus, care îmbătrânește fără crăpături sau nu sunt niște chestii deformabile. Un amic are un L322 din 2008 sau 2010, un Range Rover V8 diesel de 3.6, la care pielea scaunului arată destul de rău și mașina e clar că a trecut prin niște chestii, dar mi-ar fi plăcut să le văd că îmbătrânesc mai bine în timp, atâta tot. Dar astea sunt niște chestiuni de care poate tu nu te vei lovi. Se vor lovi viitorii proprietari. Cine o deține de nou, părerea mea e că va fi ok. Cu anii pe care va avea, nimeni nu o să țină mașinile astea de noi 10 ani, pentru că sunt genul de clienți care vor ce mai nou. Și o să apară cei mai nou și o să cumpere. Și maxim o să dețină un model mai vechi pe care îl iau ca collector's item. Dar cu siguranță cât timp o deții îți dă o impresie bună. Este o mașină în care îți vine să te îmbraci frumos și îmi place că arată toate aproximativ la fel. Bila întotdeauna este sferică, roata întotdeauna e rotundă. Diferent sunt micile nuanțe care le fac să fie destul de diferite în timp. Hai să mai dăm un șpan. Clar, un V8 are un timbru aparte în plus, dar părerea mea este că
Și ăsta se aude la fel de frumos. Întotdeauna 6 în linie are așa un timbru aparte care merită exploatat. Și cine are bani de așa ceva, cred că oricum se uită la alte nuanțe. Și mai curând, cred că e foarte dificil pentru consilierii de vânzări ale acestor modele să descopere un pic caracterul omului și să-l sfătuiască coloristic, ce tipuri de echipări să ia, ce culori de tapiserie, ce opționale, pentru că sunt foarte multe. Adică aici este un vânzător important. Pentru că, ok, tu ai banii, te duci și vrei modelul, dar cu siguranță vei vrea să obții cât mai mult de acei bani, nu în sensul economic, ci să fie o mașină care să îți umfle pipota, să te simți bine cu ea. Pentru că sunt oameni care aleg aceste mașini și uneori greșesc configurarea și sunt super enervați că n-au nu știu ce buton cromat și pentru treaba asta sunt în stare să vândă mașinile și să-și cumpere unele care au acel blestemat de buton, care în esență nu are niciun rol, e doar o chestiune de design. Asta este. Uite, aici vedem un L322, mai vedem un model L405, există și Velaruri și Range Rover Sport și Evoque și ele arată foarte, foarte frumos. Toate sunt mișto, asta e chestia. Și îmi place că au relansat conceptul acesta de velar și că mașinile au, în esență, de asta se și face confuzia. Lumea zice Range Rover, dar Range Rover nu este o marcă, este un model. Și cumva se identifică. Când vezi forma asta de caroserie, indiferent că e Evoque, că e Discovery, că e Sport, toți le zic Range-uri sau Range Rover, depinde cum le mai găsești pe OLX. Însă, în linii mari, dacă stai să te gândești, fiecare are stilul lui diferit și sunt suficient de diferite cât să fie considerate modele separate. Și chestia asta adică e fix British, nuanțele astea exacte. Au nu știu câte tipuri de pantofi, dar toți sunt pantofi, toți au un călcâi, un flec, o pingea, arată oarecum la fel. Dar sunt suficient de diferiți încât să li se spună după construcție, cum sunt de exemplu pantofii Oxford. Așa că este genul ăla de mașină pentru care tu plătești un puhoi de bani pentru niște nuanțe, micile detalii care contează și care de multe ori se lasă nevăzute și încep să le descoperi abia după ce deții mașina. Și clar, nici eu nu cred că le-am descoperit pe toate, pentru că sunt foarte multe configurații și îmi propun să mai iau la test poate și versiuni diesel. Sper un plug-in hybrid sau electrică, sunt chiar curios cum se simte, și mai ales acel V8 benzină, să văd măcar niște diferențe de consum în raport cu această mașină. În rest, e greu să o critici, cel puțin dintr-un punct economic general de vedere. E o mașină care are un rost pentru deplasări de la A la B, nu. Având în vedere prețul pe care îl are, e mult prea mult preț plătit pentru a te deplasa de la A la B. Dar cu siguranță, dacă vrei să o faci cu stil și nu te gândești la bani, nu mai contează partea asta, ci contează configurarea ei, cum se simte, și părerea mea că n-are cum să nu-ți placă această mașină sau ceva de la ea. Un aspect de confort, unul de performanță, unul de aspect, chestiuni din acestea de nuanță, exact așa cum am menționat. Cu siguranță, this car hasn't let me down, because it is very, very nice. Goodbye everybody, hope you enjoyed this wonderful review.